Băi, la nord-vest, 300. Hai bă că ne prinde zona. Trupa de elită, squadul perfect. Nu ne stă nimeni în cale că avem talent. Haine perfecte, cele mai tari skinuri. Dacă vă puneți cu noi, veți muri în chinuri. Hai stai să vezi când aterizez. Cască vestă, militarii, vezi că nu glumesc. Sunt mereu primul, știi că sparg topul. Ajung primul întotdeauna și deschid dropul. Nu-i menționăm noroc, de cel mai mare scop să ajung pe primul loc, pe primul loc. Racatatac cu mitraliera, racatatac la mine-i frontiera. Foc după foc, foc cu un scop de op. Să-ți arate băiatul, un glos te scot din joc, te drec. Îmi sunt prietenii să băgăm un meci de PUBG. Chicken, mereu pe locul 1. Kill după kill, că mine nu e niciunul. Îmi sunt prietenii să băgăm un meci de PUBG. Chicken, mereu pe locul 1. Kill după kill, că mine nu e niciunul. Băi, pune-te pe burtă. Taci că l-aud. Tragi și ai ratat, eu te-am terminat. După ce te lutez îmi bag un energizant. Ce prost ești că nici nu mă nimerești. Ai avut scop de om și eu doar un redot. Ha, fraiere te-am nimerit. Uite cum crezi că rank și tu rămâi bun nimic. Shot după shot, boom. V-am aruncat în aer, jeep-ul v-ați făcut scrum. Alergați fraierilor să intrați în zonă, dar vă aștept la pândă cu gloanțe o tonă. Am luat table pe un deep drop și vă aștept. Și nu scapă unul, că eu bănui pe talent. Știți că nu aveți nici cele mai mici șanse. Puteți să vă ascundeți în cele mai mari case. Îmi sunt prietenii să băgăm un meci de PUBG. Chicken, mereu pe locul 1. Kill după kill, că mine nu e niciunul. Îmi sunt prietenii să băgăm un meci de PUBG. Chicken, mereu pe locul 1. Kill după kill, că mine nu e niciunul. Sunt mereu primul, știi că sparg topul. Ajung primul întotdeauna și deschid dropul. Nu-i menționăm noroc, de cel mai mare scop să ajung pe primul loc, pe primul loc. Racatatac cu mitraliera, racatatac la mine-i frontiera. Foc după foc, foc cu un scop de op. Să-ți arate băiatul, un glos te scot din joc, te drec. Îmi sunt prietenii să băgăm un meci de PUBG. Chicken, mereu pe locul 1. Kill după kill, că mine nu e niciunul. Îmi sunt prietenii să băgăm un meci de PUBG. Chicken, mereu pe locul 1. Kill după kill, că mine nu e niciunul. Bravo băieți, aia a fost. Hai să mai băgăm unul repede.